Incidentul a avut loc în comuna Bascov. Văzându-și cumnatul cum îi certa fiul, agresorul și-a ieșit din minți. A pus mâna pe o sticlă spartă și și-a atacat ruda. În ajutorul victimei au sărit imediat soția și sora agresorului pentru a aplana conflictul. În cele din urmă, victimele au ajuns la spital, având nevoie de îngrijiri medicale. Mi-a dat mie prima dată, nu m-am așteptat să-mi dea și după aia a tăiat și pe nevastă, mi-a pus bună. Eu am zis să fie scum, în peste, să dea seama de lângă. Ați vrut să vă apărați copilul? Nu, a fost treaba de la un nepot. Nu vreau să vorbesc. Cel mai grav rănit a fost bărbatul, viața sa fiind pusă în pericol. Au fost aduși la urgență 3 pacienți, victimele unei agresiuni. Este vorba de un pacient și de 2 paciente. Pacientul prezintă o plagă toracică posterioară și o plagă la nivelul membrului superior stâng. Cea toracică este importantă, este în curs de investigații. O pacientă prezintă o plagă la nivelul membrului superior stâng, care a fost suturată, pansată și o să meargă acasă. Iar a treia persoană, tot o pacientă, prezintă o plagă destul de importantă la nivelul mâinii drepte. Este posibil să aibă urmări, pentru că se pare că are prins și un mușchi. Inițial, agresorul a fugit de la locul faptei, dar în cele din urmă a mers și s-a predat la poliție, prezentându-le oamenilor legii o poveste halucinantă și diferită față de cea a rudelor sale. Bărbatul susține că cele 3 victime s-ar fi accidentat singure, căzând peste sticla spartă. S-a petrecut de la o pară, a venit cumnatul meu la mine în curte, a venit prin gând, s-a luat de el. I-a vorbit unul față de mine și nu dă seama, dar am venit și ne-am certat, dar până întâlnit. Da, s-a certat cu copilul și ai dat cu sticla spartă în ei? Nu, l-am dat în el, doamna, a căzut el, de-am brâncuit, am unit și acolo. Păi și toți 3 au căzut și soția ta și sora ta, toți? Păi dă seama că și taică s-a căzut pe mine, e peste ei și vă dă seama că s-a întâmplat acolo și aia. Bărbatul este cercetat în stare de libertate și în funcție de numărul de îngrijiri medicale ale rudelor sale, acesta riscă să fie acuzat chiar de tentativă de omor. Dacă va fi găsit vinovat, riscă ani grei de închisoare. Jur de 10.000 de argeșeni, 2 miniștri, aproape 40 de primari din Argeș și nu numai, deputați, senatori, prefectul și președintele Consiliului Județean Argeș, cu toții au fost prezenți la ziua Comunei Bascov și nu au regretat niciun pic. Spectacolul grandios care a ținut toată ziua și artiștii mari care au urcat pe scenă au transformat evenimentul într-unul dintre cele mai mari din județ și nu numai. Plăcut surprinși, ministrul educației Sorin Câmpeanu și ministrul energiei Andrei Gerea deja s-au autoinvitat și anul viitor la ziua comunei. Este un moment foarte important și mă bucur să mă aflu aici, în ajun de începerea școlii, în comuna Bascov, o comună cu 10.000 de locuitori și 1.000 de elevi. 1.000 de elevi cu rezultate foarte bune, mult peste media națională. Îi felicit pe toți colegii mei care au făcut acest lucru posibil. Aveți copii foarte buni. Vreau să vă spun că ceea ce faceți aici, ceea ce faceți de multă vreme la Bascov, este un exemplu de bună practică pentru tot județul Argeș. Eu sper ca Dumnezeu, care a dat acestei localități tot ceea ce își poate dori, dar în primul rând oameni gospodari, să ne dea înțelepciune să mergem mai departe pe acest drum. Vă doresc să aveți sănătate, bucurii și împliniri. Să vă trăiască copiii și familiile, să aveți o toamnă bogată, plină de roade și să fiți fericiți. Vă doresc de asemenea să puteți să duceți la îndeplinire proiectele și planurile pe care Consiliul Local și primarul le are de rezolvat. Și vă asigur că noi, Consiliul Județean Argeș și eu, voi fi întotdeauna aproape de dumneavoastră, de primarul dumneavoastră și de Consiliul Local. Suntem la a noua ediție a zilelor Comunei Bascov și la împlinirea 594 de ani de la prima atestare documentară din anul 1421. Anul trecut am inaugurat câteva investiții, anul acesta am inaugurat școala, continuăm la școala Bascov cu lucrări foarte, foarte mari, în așa fel încât elevii și copiii noștri să aibă cadrul propice pentru un învățământ de performanță,
pentru un proces educativ instructiv pe măsură, dar și cadrele care le învață copiii noștri. Anul acesta, pentru prima oară, Ziua Comunei Bascov a fost internațională. Pe scenă a urcat și ansamblul Caspician din Bulgaria. Show-ul făcut de vecinii noștri a fost foarte apreciat de bascoveni. Seara a fost cea mai așteptată de miile de argeșeni și asta pentru că pe scenă au urcat Carmen Șerban, Daniela Condurache, dar și Anda Adam. După spectacol a urmat și extragerea câștigătorilor tradiționalei tombole. 9 bascovene au plecat acasă cu fiare de călcat, mașini de tocat, aspiratoare, dar și un televizor plasmă. Seara s-a încheiat cu un impresionant foc de artificii. $22 miliarde vechi au fost investiți în școala Valea Ursului. Primarul a ținut ca lucrările să fie terminate până la începerea anului școlar pentru ca elevii și profesorii să aibă unde să-și desfășoare activitatea. La inaugurarea școlii a fost prezent și ministrul educației Sorin Câmpeanu. Prima școală care a fost în această fostă comună Valea Ursului a fost construită în 1878, acel corp de clădire și un cantor, de către învățătorul Gheorghiță Constantinescu. Iată că de atunci a trecut foarte mult timp. În anul 1967 s-a construit acest corp de clădire. Înainte de inaugurarea școlii de la Valea Ursului a avut loc un meci de fotbal istoric. Marii fotbaliști ai acestei țări și-au reunit lotul pe stadionul din localitate și, pe comentariile îndrăgitului Cristian Țopescu, au jucat o partidă de fotbal împotriva tinerilor de la Unirea Bascov. Se acordă o diplomă de merit clubului sportiv de fotbal Unirea Bascov pentru câștigarea ediției județene de campionat 2014-2015. O mânează domnului președinte, capitanul de echipă. Unde e capitan? Capitanul de echipă. Felicitări, unde e succes? Bravo! Comuna Bascov a sărbătorit 594 de ani de atestare documentară și este una dintre cele mai vechi localități ale județului Argeș. Tema din acest an a scurtmetrajelor care au fost prezentate la festivalul 3 Fest se numește Clasic Modern. Filmulețele înscrise nu au depășit 3 minute, fiind jurizate de 4 specialiști în domeniul cinematografiei, printre care și criticul de film Irina Margareta Nistor. Tot în cadrul festivalului au fost organizate și ateliere, prin care tinerii pasionați de montaj video au învățat cum să realizeze un scurtmetraj, profesori fiind din toată lumea.
Avem trei străini, un francez, un senegalez și un profesor din Guadalupe, care învață copiii cum să facă un film. Avem de asemenea un președinte de festival de film care învață cum să editeze un film. Totul merge foarte bine, au venit în jur de 30 de tineri pasionați de film care să editeze, să învețe să editeze, să facă o povestire. Noi suntem foarte fericiți. Este pentru prima dată când particip la acest festival. Am încercat să învățăm pe tineri tehnicile necesare pentru realizarea unui film, a unui montaj video. Și până acum tinerii s-au arătat destul de interesați de curs și vreau să continui să fac acest lucru cu tinerii. A noua ediție a festivalului 3Fest s-a desfășurat la Biblioteca Județeană de Nicu Golescu și asta din cauza că sediul asociației 3Fest a fost inundat, organizarea evenimentului fiind practic imposibilă, însă totul a decurs bine, biblioteca dovedindu-se o gazdă pe măsură. Adrian Bughiu nu mai este director adjunct la DJTS Argeș, el fiind numit secretar de stat în Ministerul Tineretului și Sportului. Bughiu a recunoscut faptul că și-a dorit acest post, chiar dacă atribuțiile sale vor fi pe latură de tineret. Am fost onorat, în primul rând, să fiu numit într-o funcție de demnitate publică pe care, sincer, mi-am dorit-o, pentru care, sincer, am luptat și care, lăsând modestia la o parte, cred eu că mi se potrivește ca o mănușă. Am spus-o ori de câte ori am avut ocazia că mie îmi place nespus ceea ce fac. Ministerul per ansamblu, chiar dacă acum am fost numit secretar de stat pe partea de tineret, știți bine că cel puțin la nivelul Argeșului m-am implicat și pe latura de sport. Asta nu înseamnă că ce a fost a fost, ce va fi va fi, ci sunt convins că acolo unde voi putea să-mi aduc aportul, inclusiv pe latura sportivă, o voi face negreșit. Spun pe latura sportivă pentru că, în general, imaginea pe ministerul ăsta e făcută mai mult de pe sport. Proaspătul secretar de stat crede că va fi avantajat de faptul că vine din teritoriu, unde a văzut care sunt problemele reale ale sistemului și va veni cu soluții concrete pentru departamentul unde va lucra. Într-adevăr, am câteva proiecte personale, pentru că trebuie să recunosc, vin cu un feedback negativ din teritoriu spre minister. Noi cei din teritoriu am avut o serie întreagă de nemulțumiri vis-a-vis de anumite aspecte ale politicii duse de minister pe partea de tineret. Acum vă mă refer la partea de tineret. Vin cu acest feedback negativ și eu încerc să pun lucrurile pe făgașul normal în viziunea mea și a celorlalți colegi ai mei directori din țară. Adrian Bughiu devine cel de-al doilea secretar de stat pe care Argeșul îl are în guvernul Ponta, celălalt fiind Bogdan Pandelică, la Ministerul Economiei. Trupa pregătită de Adrian Neaga a făcut un joc destul de bun și numai ghinionul a făcut ca echipa de fotbal a Piteștiului să nu plece cu toate punctele din deplasarea de la Măgurele. După un sfert de oră de tatonare, oaspeții au început să pună în pericol poarta apărată de Celic. Rând pe rând, Mustața, Avram și Vasilescu au fost foarte aproape de a marca și numai imprecizia în fața porții a făcut ca scorul să rămână unul alb. Gazdele au replicat prin Mitran, însă portarul Iordan a fost la post și a reușit să respingă în corner șutul mijlocașului Teleormănean. Și în debutul celei de-a doua reprize, alvioleții au pus presiune pe adversar și și-au trecut în cont o mare ocazie de gol prin David. Deși Celic era bătut, bara laterală s-a opus deschiderii scorului. SCM Pitești putea da lovitura pe final prin Lircă, însă mijlocașul argeșenilor rămas singur cu portarul Teleormănenilor a tras destul de slab. Meciul s-a încheiat cu o oportunitate bună în contul gazdelor, însă Fodor nu a nimerit cadrul porții. După primul meci de campionat, SCM Pitești a arătat ca o echipă puternică, cu mulți jucători valoroși și experimentați, în componență care se va bate de la egal la egal cu celelalte contracandidate din această serie la promovare. Muscelul Câmpul Lung a început curajos noul sezon în Liga a 3-a, cu 5 nume noi în echipa de start față de sezonul trecut, 6 dacă punem la socoteală și repatrierea portarului Tănase. Muscelul a arătat foarte bine, fără însă a-și crea prea multe ocazii de gol, elevii antrenorului Ovidiu Tică au avut o primă repriză bună, în care au stat mai tot timpul în terenul advers. Au controlat jocul la mijlocul terenului, permițându-le fundașilor laterali să urce cât mai mult. Singurul gol al primei reprize a fost marcat în minutul 39 de Ovidiu Stan, omul adus să-l facă uitat pe măzăr.
Cărache. Stan a primit o minge pe linia careului mare, i-a păcălit pe fundașii centrali și scăpat singur cu Mișa, a înscris fără probleme. 1-0 spre bucuria spectatorilor. În primul sfert de oră al reprizei secunde, antrenorul oaspeților a făcut deja 3 schimbări în încercarea de a echilibra jocul și echipa sa a reușit egalarea în minutul 75 prin juniorul Genu. Și în minutul 92, Haidău prinde un șut din întoarcere din afara careului și înscrie pentru o victorie mare obținută chiar la debut. Este a treia victorie a echipei mușcelene în fața celor de la Titu din tot atâtea întâlniri, după ce în sezonul trecut Mușcelul s-a impus cu 1-0 în deplasare și cu 3-2 acasă.